Între membrii unei generații și strămoșii săi există indubitabil o legătură de sânge. Dar oare mai există și alt fel de legături? Legături subtile între suflete, legături prin care păcatele unei generații se răsfrâng asupra urmașilor săi? Sunt multe cazuri de oameni care trag păcatele de aici, ale celor care, pe care îi moștenesc. Sunt fie păcate ale celor apropiați, fie vorba despre blesteme. Cel mai adesea se poate vorbi foarte ușor despre derapaje în superstiție, dar aici nu este cazul. E vorba despre oameni care suferă cumplit din cauza răului emanat de ceilalți. Și acest rău se manifestă sub forma unor boli. Păcatul se transmite. Păcatul se moștenește din generație în generație. Păcatul, vinovăția, nu este întâmplătoare. Ea vine de undeva și invadează omul. Păcatul mă desprinde de divinitate și, în egală măsură, constituie condiția reintegrării mele în divinitate prin mântuire. Știm că un blestem, de pildă, se oprește în momentul în care cel care a rostit aceste vorbe prin cuvânt, la fel tot prin cuvânt poate să le oprească, este acel șuvoi de rău sau focul din om care pârjolește totul, dar se oprește în momentul în care cel care a provocat acel rău îl oprește prin iertare. Printr-o iertare sinceră și asumată. Nu oricum. Că nu sunt simple cuvinte magice aici. Practic este mai mult decât orice formă de incantație. Este iartă-mă, șterg din inimă. Răul a pornit din suflet, răul din suflet trebuie iertat. Fiecare este responsabil de sufletul lui, de viața lui, de legătura lui cu Dumnezeu, credința. Și, sigur, prin botez, omul este sănătos și, să spun, nu? Eliberat de păcat. Este o vorbă veche românească care spune că părinții mănâncă aguride și copilul li se strepeze dinții. Este un adevăr în conținutul acestor cuvinte, întrucât de multe ori se întâmplă un lucru tulburător, ca cei care vin aici și se internează și aici, trebuie precizat, nu este un spital de urgență. Aici se tratează disfuncții hormonale de diferite tipuri, tiroidiene, hipofizare și așa mai departe. Deci anumite tensiuni și tulburări interioare de natură endocrină, dar nu sunt niște boli din acestea cu adevărat cumplite, cum este cancerul sau anumite forme ale cancerului. Și totuși, copiii suferă greu. Și mai mult, la secția de pediatrie, nu odată mi-a fost dat să întâlnesc copii care suferă și nimeni nu știe să pună un diagnostic precis.